Ready? Ghiși cine a venit? Cine a venit acasă? Cine a venit acasă? Ia du-te, vezi tu, cine a venit acasă? Hopa, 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 hopa! Cine a venit acasă? Brooklyn! Hei! Ține tata! Cine a venit acasă? Hai la tata, puia! Hai! Hai! Hai, vine la tata! Hai! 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 Mama, viteză! Mama, viteză! Hai! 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 Dar din față trează cu mine. Săracu de tine. Cine a venit acasă? Gata, am zis și bye-bye. Să plec? Băiatul tata, a picat-l și nu a zis nimic. Așa de bucuros a fost că nici capul nu mai doare. Cine a venit acasă? Te bucuri? Te bucuri? Păi la tata. Geaca la tata, nu? Ești happy? Ce faci? Ai obosit? Ai obosit? Ai obosit? Ok. Pa bye bye, mama. Pa bye bye. Pa bye bye. Bye bye. Bye bye. Hai să. Bye bye. Bravo.